Deasupra câmpiilor, orașelor și stâncilor din România, cerul pare liniștit doar pentru cei care nu știu să-l privească. Dacă privești cu răbdare, vei observa siluete mici tăind văzduhul cu o precizie care pare fără efort. Aici, în acest spațiu aparent gol, trăiesc trei dintre cei mai discreți acrobați ai naturii. Lăstunii, membri ai familiei Hirundinide. Dar nu toți lăstunii trăiesc la fel, fiecare specie și-a ales propria lume. În apropierea oamenilor, acolo unde clădirile înlocuiesc stâncile, iar liniile drepte ale orașului desenează un peisaj artificial, trăiește lăstunul de casă. Este poate cel mai familiar dintre toți, cu o siluetă alb-negru scăldată în irizație albăstrui, pe creșteți și manta, contrastează puternic cu albul pur al târtiței și al pântecelui. Spre deosebire de rândunică, are coada neagră, scurtă și doar ușor bifurcată, iar picioarele îi sunt îmbrăcate discret în pene albe. Aspectul său este identic pentru ambele sexe. În România îl întâlnești aproape peste tot, din sate liniștite până în orașe aglomerate, din câmpii până la poalele munților. Nu evită omul, dimpotrivă îl urmează. Sub streșini, sub balcoane, sub poduri, începe un ritual repetat an de an. Primăvara, în lunile mai și iunie, perechile revin adesea la același cuib. Dacă a rezistat iernii, îl repară, dacă nu, îl reconstruiesc, din lut adus în cioc, întărit cu salivă. Cuibul devine o mică fortăreață, aproape închisă cu o intrare îngustă. În interior, viața începe discret. 3, 4 sau chiar 5 ouă albe sunt depuse, iar timp de aproximativ 2 săptămâni, părinții le clocesc pe rând. În scurt timp, liniștea este înlocuită de foamea constantă a puiilor. Zborurile devin mai frecvente, mai urgente. Insectele mici, muște, țânțari, afide, sunt adunate din aer și aduse neîncetat. Uneori sezonul este suficient de lung pentru a doua pontă. Orașul oferă stabilitate, dar nu și siguranță absolută. Ciorile și coțofenele pot ataca cuiburile, iar intervențiile umane, prin renovări și fațade moderne, pot distruge ani de muncă într-o singură zi. Și totuși colonia rezistă. Zeci de păsări se rotesc în aer, comunicând prin ciripituri scurte, care împreună creează un murmur continuu. Aici viața este colectivă, sincronizată. Când vara se încheie, aceste comunități se destramă. Lăstunii de casă părăsesc Europa și pornesc spre Africa, urmând căi invizibile, dictate de hrană și instinct, iar când se întorc, cerul orașelor redevine viu. Departe de orașe, acolo unde râurile sapă maluri abrupte și fragile, începe o altă viață. Lăstunul de mal, o pasăre de talie mică, cu un penaj discret gri-maroniu pe spate și reflexe verzui pe aripile mai întunecate. Se remarcă prin contrastul pieptului, unde o bandă brună caracteristică separă albul gâtului de cel al abdomenului. Coada este scurtă și fin bifurcată, iar aspectul celor două sexe este identic. Lăstunul de mal nu caută apropierea omului, el caută pământul moale, pereții de nisip și liniștea aparentă a apelor curgătoare. În România îl găsim de-a lungul râurilor și mai ales în zonele dominate de Dunăre, acolo unde malurile oferă locul perfect pentru construcție. Dar aici construcția nu înseamnă lipirea lutului, înseamnă săpat. Cu o determinare remarcabilă, lăstunii de mal sapă galerii adânci, uneori de aproape 1 metru. Fiecare tunel este o investiție uriașă de energie și nu sunt singuri.
Sute, uneori mii de indivizi lucrează la același mal, transformându-l într-o adevărată colonie vie. În adâncul acestor galerii, în lunile mai-iunie, femela depune de obicei 4 până la 6 ouă, mai multe decât ceilalți lăstuni. Aici riscurile sunt mai mari. Malurile se pot surpa după ploi, prădătorii pot descoperi intrările. Incubația durează aproximativ 2 săptămâni. Puii cresc în întuneric, protejați, dar nu pentru mult timp. Când ies la lumină, lumea este deja periculoasă. Șerpii pot pătrunde în galerii, vulpile pot săpa, iar prăbușirea malului poate distruge întreaga colonie într-o clipă. Zborul lor este mai jos, mai aproape de apă. Prind insecte mici, aproape invizibile, iar comunicarea este rapidă, eficientă. Sunete scurte, funcționale, într-un spațiu aglomerat. Și totuși, în ciuda riscurilor, această strategie funcționează. Forța lor stă în număr, în sincronizare, în comunitate. Când sezonul se încheie, coloniile se golesc. Malurile rămân tăcute, ca niște orașe abandonate până la întoarcerea lor. În cele din urmă, departe de zgomot și de mulțimi, în locuri unde stânca domină peisajul și vântul modelează fiecare colț, trăiește cel mai discret dintre lăstuni, lăstunul de stâncă, o pasăre cântătoare de talie mică, cu penaj gri-maroniu pe spate și nuanțe mai deschise pe piept, evidențiate de striații fine pe gât și bărbie. Se distinge prin coada discret bifurcată, marcată de puncte albe pe partea inferioară și prin căptușeala aripilor aproape neagră. Ambele sexe împărtășesc același aspect delicat. Aspectul său este simplu, fără contraste puternice, dar zborul îl trădează. Nu este doar rapid, ci și planat. Folosește curenții de aer ascendenți, plutind acolo unde alții ar consuma energie. În România este prezent în zonele stâncoase ale Carpaților și în Dobrogea, dar este rar observat. Nu pentru că ar fi absent, ci pentru că nu caută să fie văzut. Cuibul său, construit din lut, este mai deschis și așezat pe stânci sau pereți abrupți. Nu formează colonii mari. Perechile sunt mai izolate, iar viața lor este mai liniștită. Reproducerea începe mai târziu, mai ales la altitudine. În lunile mai sau iunie sunt depuse 3 până la 5 ouă, iar incubația durează aproximativ 2 săptămâni. Ritmul este mai lent, adaptat în un mediu mai dur și mai imprevizibil. Puii cresc într-un spațiu expus, dar relativ sigur, datorită inaccesibilității locului. Pericolele sunt diferite, păsări răpitoare și mai ales condițiile meteo. Aici vremea poate deveni cel mai mare dușman. Spre deosebire de ceilalți, unii lăstuni de stâncă nu migrează complet, rămân adaptându-se, profitând de fiecare oportunitate de hrană. Este o flexibilitate rară, o altă formă de supraviețuire. Vocalizele lor sunt mai melodioase, mai fluierate, nu zgomotul unei colonii, ci vocea unei prezențe discrete. 3 specii, 3 lumi. Lăstunul de casă apropiat de om, adaptat orașului dependent de structurile create de noi. Lăstunul de mal, legat de apă, de maluri fragile și de viața din comunități uriașe. Lăstunul de stâncă, solitar, tăcut, stăpân al înălțimilor stâncoase. Toți vânează aceleași insecte, toți depind de același cer și toți se confruntă în feluri diferite cu aceleași amenințări, prădători, schimbări de mediu, fragilitatea echilibrului natural și totuși fiecare a găsit o altă soluție. Data viitoare, când privești cerul, nu vei mai vedea doar niște păsări mici și rapide, vei vedea 3 povești care se desfășoară simultan, 3 moduri de a supraviețui, 3 moduri de a aparține aerului.